să-i dai drumul de gând. Cănele la 10 lei. Mărine! Gata? Ia-l dumitale. E prea foame la ora. Eu pot să plec acasă acum. A venit și tu? Nu, am uitat dacă vine să plec. Deci știi când mi-am dat seama, știi? Și zic lui sora mea, zic, auzi, bă? Da, sor. Știi că am uitat să iau, nu? Să fie acolo. Vezi? De acum dacă vă sticam. Au cuie, mă. Și-am dat și o lătuță. Nu am făcut. Nu mai bine nimic. Auzi? Auzi? Te mă că vorbești acum. Bă, acum te auzi că vorbesc pe tot de mult. Mai ce? Bă, să nu zici nimic, mă.